Bună, dragii mei! Astăzi filmez unboxing Avon din campania nouă. Am plasat și eu o comandă. M-am și mirat că mi-a ajuns astăzi comanda. Acum am venit de la poștă. Nu am umblat în produse, doar am deschis ca să evit zgomotul. Am dat comanda marți pe seară, destul de târziu, și mi-a ajuns astăzi, adică joi dimineață, deci mi-a ajuns foarte repede, de obicei dura mult mai mult și m-am mirat pentru că pe site spunea că îmi vine pe 1 iulie. Și zic, băi, totuși 1 iulie e destul de târziu, dar știți că datele de pe site nu coincid cu data în care îți ajunge comanda, de obicei pun o dată mai târzie. Uitați în ce hal mi-a ajuns factura. Știam că am avut totuși câteva produse pe comandă și m-am mirat că n-am văzut cutiuța asta așa micuță, dar dacă am încăput aici, vă dați seama că nu avea rost să fie una mai mare. De data aceasta eu nu mi-am cumpărat decât un singur produs, nu mai mi-am cumpărat absolut nimic. Toate produsele sunt pe comandă, am avut o comandă în jur de 300 de lei, deci haideți să începem. Pe comandă am avut această perie de la Advanced Techniques. Nu o să deschid, dar se poate observa. Sunt bune, să știți, periile de la Avon. Am și eu una și o folosesc cu drag. Tot pentru păr. Mai am și acest accesoriu, această bentiță pentru a-ți ridica părul, ai da mai mult volum. Și aceasta a fost tot pe comandă. O loțiune de corp de la Avon Naturals cu bujor și și fructul pasiunii. Cred că miroase foarte bine. Asta e așa. Un parfumel de la Yves Confidence la 50 de ml, a fost la vreo 40 de lei, deci un preț destul de bun. A fost pe comandă, dar am și eu acest parfumel, era în varianta mare și miroase foarte, foarte bine. Un Faraway Rebel la 50 de ml. Ei bine, eu nu pot să zic că mă dă pe spate parfumul acesta. Am avut și eu ceva la 10 ml, dar am folosit, nu pot să zic mostră, că n-a fost o mostră la 10 ml, nu e mostră, dar am folosit parfumelul, dar nu l-aș recumpăra. Da, dar gusturile nu se discută. Tot pe comandă un set de acesta de la această apă de toaletă nouă ce s-a lansat acum, dacă nu mă înșel. Nu știu, are 75 de ml. Wild Country. Parfumelul era 49 de lei, iar dacă luai setul 59 de lei, deci cred că era mult mai avantajos să cumperi setul și a fost setul format din parfumel, apă de toaletă. Totuși e un parfum destul de scump, să zic, și nu vine înfoliat. Pentru că eu știu că cei de la Avon, în general, parfumelele acelea la 20-30 de lei nu le înfoliază, însă pe acestea la 40, 50, 60, 80, da, depinde până la cât urcă prețul, sunt înfoliate și asta nu e înfoliat. Da. Tot din set a făcut parte și un deodorant din acesta spray la 150 de ml. Și trebuie să mai fie un produs, când o să-l găsesc o să vi-l arăt. Pe comandă am avut două fonduri de ten. Văd că ăsta a venit un pic cam deteriorat. Amândouă sunt de la Avon True Color. Asta este nuanța nude. Asta e Avon True Color cel vechi, cum să zic, care a ieșit mai de mult. E cel mat. Mi-ar pune și focus. Cam așa. Nu se le deschid, că pe comandă. Asta a venit un pic deteriorat aici. Sper să nu spre clienta. Iar acesta este cel pătrat, de a ieșit mai încoace, în nuanța light beige. Eu mi-am luat acest scrub în variantă mică, pentru că nu l-am găsit în variantă mare. Am folosit o mostră din acest scrub, cred că v-am vorbit și în Empties, dar nu cred că am postat Empties de fapt. Dar v-am vorbit, am avut o mostră și am folosit și mi-a plăcut foarte mult și am vrut să-mi cumpăr scrub-ul de vreo 2 campanii, cred că urmăresc, însă nu am găsit în catalog și era ăsta mic și am zis mi-l iau pe acesta și
Eventual când îl văd pe cel mare, îmi cumpăr și în varianta mare. Mă mir că nu o găsesc în catalog, pentru că e un produs apărut recent și ar trebui să se găsească în catalog, dar na, ce să zic. Un spray de picioare cu lavandă de la Futurs la 100 de mililitri. Îl am și eu pe acesta și chiar este foarte bun. Tot pe comandă, un rimel Ultra Volume, pe acesta nu l-am folosit niciodată, nu știu ce și cum, dar e pe comandă și în nuanța Black. În fine, Black is Black, dar e negru, ce să mai zic. Ce mai avem pe aici? Un catalog din campania C11. Din C10 nu m-am mai comandat. Am și această loțiune pentru corp și păr. Gel pentru păr și corp. Adică șampun și gel de duș, cum ar veni. E tot din set, la 250 de ml. Și acum am încheiat și cu setul pe aici. Văd ceva informații despre Avon. O broșurică. Încă un ruj pe care l-am avut pe comandă, Tangerine Tango, de la Avon True Color. Astea nu sunt cele mate, sunt cele strălucitoare. Cam așa cred că e nuanța. N-am cum să-l deschid, că v-am spus că e pe comandă. Și am mai avut și 3 deodorante din acestea roll-on pe comandă, 2 de la Far Away și unul de la Musk. O mask sau cum spune. Aici am ofertele pentru reprezentanți, mai Avon Magazine și iarăși un păr din acesta micuț. Nu o să mai fac răsfoire pentru că deja campania este pe final și ați găsit răsfoire la alte persoane care au postat mult mai repede. Cam aceasta a fost comanda mea. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, puteți să-mi arătați acest lucru printr-un like, subscribe, comentariu. Scrieți-mi părerile voastre acolo în comentarii. O să vă răspund cu drag la toți. Cam atât pentru astăzi. La revedere!